Bună, prieteni! Bună, salut, prieteni! Dați un mare like, subscribe și clopoțelul. Sunt alături de sora mea, Alexandra. Și azi o să ne jucăm Poppy Playtime. Hai, demonstrează-ne că e real. Lasă că se vede că e real. Bine, dacă tot zici... Priviți. Poppy Este Playtime. foarte real. E real. Joacă. Hai să jucăm. Deci, nu știu cum să fac. Habar n-am. Da, mai am exersat. Noi... Da, mai am văzut pe YouTube cum fac alți YouTuberi. Deci, hai, așa. O cameră. Trebuie să ne ducem în camera asta. Să știți, dacă se aude sunete de copii, este vecinii noștri. Este verde, roz, galben și roșu. Rețineți. Alex, îmi spui tu. Da. Verde, Roz, galben și roșu. așa. Verde, Ulu. verde, Roz, galben și roșu. Da, a fost bine din prima oară. Ulu. What? Asta e plictisitor. Mai bine mă uit, mai bine caut altceva. Ăla verde. Da, poate merge aici. Fac videoclip, Maria. Ia, mai se termină odată la televizor, Alex. Nu știu. Deci, mâna roșie este să... Cu amândouă pot să atrag. Mai bine nu... Alex, tot ce zici de Poppy Playtime? A? Nu știu. Deci, hai să luăm prima noastră mână de pe Poppy Playtime. Hai, Alex. Suntem live. Hai să vedem. Let's go. Aici. Așteptați un minut să pun pauză. Am vorbit cu vecinii noștri să nu mai vorbească. Așa, deci am ajuns aici în camera asta. Așa. Să începem. Hai, mă. Deschide-te. Hai, deschide-te. Stai o leacă. Stați o leacă că-i... De ce nu se... acum se deschide. Hagi, salut, ce faci? E cel mai tare Hagi. Hagi, Wagi. De-abia aștept. De unde a apărut, mă, cheia? Poate s-a mișcat. Cine știe? Așa. Așa. Aici, când Să am știți, vocile este lui Maria și lui Ștefi. Noi când am văzut pe YouTube, mi s-a părut foarte greu. Ia. Bine, asta nu înțeleg. Da. Poate nu auziți de vecinile noastre, fiindcă face în ambiție. Vorbesc ca să... Gata! Sper că am terminat treaba. Ca să ne strice nou video. Nu, dar nu. Aolo, Alex, unde este? Bă, unde este ăsta? Nu știm. Lelele. Nu știm! Hai să vedem. Se deschide ușa. Ia ce scrie aici. Make a friends. Chiar că friends. Punem o leacă pauză, că nu merge bine grafica. Da? Am revenit. Am plecat de la gard, fiindcă nu mai suntem prieteni cu fetele alea. Hai să mergem. Am văzut mâna lui Hagi Wagi pe aici.
am văzut mâna lui Huggy Wuggy pe aici. Da. Pune puțin pauză. Am revenit, deci aici am văzut ceva pe YouTube, cum se făcea. Trebuie să adunăm cuburi cu culori. Da. Ia, cum? Am înțeles. Ok. Deci am văzut una galbenă. Una. Uite-o și pe aia roșie. Hai să vedem. O prindem, prieteni. Da! Prinde-o! Trebuie să pun ținta. Cu aia roșie. Ia, am prins-o. Uite și cu... A, dar nu ai aia roșie. Încă nu am, aici o să câștig. Așa. O să o găsim. Trebuie să găsim ultima pe verde. Și nu găsesc verde. A, uite-l aici. Am găsit ultima culoare. Dar nu pot să ajung la ea. Gata acum. Și aici am văzut tot pe YouTube că se trăgea așa. De ușa asta. Știu cum se joacă. Știu cum să dau mâna. Dar eu ne jucăm pe telefon acum, nu ne jucăm Ne jucăm pe telefon. Și nu avem cum să ne jucăm. Da. Olo. Uitați, prieteni. Luăm mâna roșie. Așa. Perfect. O să pun o leacă pauză. Am revenit. Am mâna roșie. Și acum putem să facem aici. Se scanează. Gata? Ia să vedem. Oh, gata, tu m-a speriat. M-a speriat aici un pic. Așa. Ce să facem noi aici? Nu știu. Ar trebui să facem ceva. Gata, am văzut pe YouTube cum se face. Trebuie să ne ducem aici și să urcăm. Și care mână, prieten, să o dau? Pe cea albastră sau pe cea roșie? Albastră! Albastră să fie. Și mâna roșie aici. Prieteni, gata! Și aici ce o să se întâmple? Că aici o să se deschidă. Sunteți curioși? Hai, deschide-te. Eulă! Ce s-a întâmplat? Mamă, ne duce... Aici parcă cădea jucării. Da. Nu mai știu pe unde să mă... Văd eu. Dar când o să te alerge Huggy? La final, cred. Aoleu. Hai odată să scăpăm. Ui! Suntem o jucărie. Bă, am rămas blocați aici. Gata. O să facem și partea a doua când o să fim aici. Așteptați partea a doua. Da.